când vorbim despre tradiții creative, nu vorbim doar despre obiect, despre meșteșug sau despre obicei. Este o nișare așa foarte puternică pentru că tradiție iese, când vorbim despre tradiție, vorbim de fapt despre, poate să fie un spațiu, da? Poate să fie un geoparc, poate să fie un domeniu economic care vine din spate cu o istorie, cum e povestea cu Cânepa, spre exemplu, da? Poate să fie un mod de viață. Poate să fie un mod de viață, da? Poate să fie un mod de a... Mesaj cultural și așa mai departe. Ideea a apărut în urmă cu 5 ani, în 2013, de un mărțișor, când am vrut să fac cu fiica mea, cu Ilinca, să facem mărțișoare pentru educatoare, să le facem noi. Îi plăcea foarte tare și ei să coasă, vedea la mine chestia asta, însă nu reușea să facă pe pânză, cum făceam eu la momentul ăla. Și am făcut atunci mărțișoarele, am cusut toată seara, și eu, și soțul, și copilul. Și a doua zi, când le-am dat cadou educatoarelor, atunci a fost un moment în care mi-am dat seama că e ceva care ar putea să se transforme într-un lucru mai mare. Un atelier mic de pe lângă Târgoviște ne propune să redescoperim cusutul de mână, o activitate recreativă de reflexie, reinterpretată și adaptată gusturilor, necesităților și agendei intense a omului contemporan. Cosânzeana a început în 2016 ca întreprindere socială în Aninoasa, județul Dâmbovița, unde produce împreună cu oameni din comunitate seturi de cusut inovative, inspirate din folclorul românesc. Când m-am gândit la target, m-am gândit la femeile care știu să coasă, dar nu mai fac chestia asta pentru că, unu, nu au timp și, doi, un proiect gen IE sau față de pernă sau ștergar, ori e prea mare, ori nu e relevant. E o chestie care nu mai are loc în viața oamenilor de la oraș. M-am gândit că seturile sunt modul în care poți să începi călătoria ta către un proiect mai complex. Am scos copiii din ecuație pentru că nu îmi venea să cred că între tabletă și televizor și calculator și Minecraft și așa mai departe, copiii vor alege să coasă, efectiv. Însă m-am înșelat, din fericire. Și în timp și la târguri, dar mai ales în contact cu educatorii, mi-am dat seama că este și un set prin care copiii învață să coasă. Și atunci seturile noastre sunt pentru aceste două tipologii de oameni. Cosânzeana este mai mult decât un butic creativ pornit de la firul ierbii, care deschide o lume deopotrivă copiilor și adulților. Cosânzeana caută și găsește soluții la problemele sociale ale comunității, oferind de lucru mamelor care în acest fel pot lucra de acasă în momentele de răgaz dintre treburile gospodărești. Poate fi astfel un model de replicat pentru generarea de venituri pentru persoane aflate în dificultate sau cu risc de excluziune socială. Sunt câteva lucruri pe care mi le-am propus și de care mă țin. Îmi doresc să creez locuri de muncă pentru oameni care sunt dispuși să ofere încredere, să comunice și să înțeleagă că o afacere nu e doar o chestie care generează profit, ci, cum este cazul afacerilor sociale, este
dorința de a crea locuri de muncă într-o comunitate prin care angajatul să ajute afacerea și afacerea să ajute angajatul. Și atunci am găsit o nișă, mamele care au stat mult timp cu copiii acasă, care nu au timpul necesar să se ocupe și de gospodărie și de copii și să vină și 8 ore la muncă, să fie motivate și așa mai departe. Și atunci am și empatizat cu categoria asta și știu că pot să le ofer un program flexibil ca să aibă grijă de toate lucrurile. M-a ajutat, aveam nevoie ca să fac și eu ceva, mai ales că avem și 3 copii automat. M-a ajutat și pe plan mental, pentru că plecai de acasă, făceai ceva, era ceva foarte bun și făceai ceva foarte frumos. Nu prea apucai să te plictisești, pentru că încercam să diversific munca făcând mereu câte ceva nou. Cosânzana a fost un început pentru mine, mi-a deschis multe portițe, nu doar faptul că am un loc de muncă. Am cunoscut oameni noi, am cunoscut ceva nou, pentru că nu știam să cos înainte, bine, nu pe lemn, ca să zic așa, și mi se pare foarte potrivit pentru mine ceea ce fac și îmi și place. Cumva povestea e mai mare decât proiectul, pentru că am descoperit un lucru care era foarte la îndemână, așa foarte evident. Femeile din România mai întâi au învățat să coasă și după aia să scrie sau să citească. Cusutul pentru românce e mult mai vechi, face parte din identitatea noastră și e expresie a creativităților, a dragostei lor pentru omul pentru care cosea, pentru casă, pentru copil, pentru bărbat, pentru surate, pentru toată lumea din comunitate. Odată cu șezătorile pe care am încercat să le reedităm la oraș, ne-am dat seama că era un aspect foarte important din societate, chestia asta, să te aduni cu un scop concret, creativ, să faci ceva și să vorbești cu ceilalți despre ce s-a întâmplat și despre ce să urmeze. E mult mai mult decât pur și simplu să păstrăm un obicei care este și practic, lucru pe care îl tot zic, mai ales în povestea cu copii. Asta mi se pare că este locul nostru, de a păstra cusutul relevant în viața asta foarte agitată și rapidă și poate pentru unii de a fi începutul către proiecte mai complexe, cum ziceam, ca IA sau fețe de pernă sau fețe de masă și așa mai departe.